CCR ar putea amâna din nou decizia privind reforma pensiilor magistraților. Primarii îl confruntă pe Bolojan și raport dur de la München, ordinea mondială se prăbușește. Bun găsit să vedem cum arată ziua pe scurt. Ziua pe scurt. Ascultă știrile zilei pe repede înainte. Prezentate de Actor. Pentru cei care construiesc viitorul minut cu minut. Decizia CCR privind reforma pensiilor magistraților ar putea fi amânată din nou. Potrivit Euronews, unul dintre judecătorii CCR, Gheorghe Stan, a intrat în concediu paternal, iar regulamentul curții prevede că nu poate fi dat un verdict dacă lipsește un judecător care a participat la dezbateri. În aceste condiții, ședința programată pentru mâine ar putea să se încheie iarăși fără o decizie pentru a 5-a oară. Reforma pensiilor magistraților este un jalon în PNRR. Concret, dacă legea nu intră în vigoare, România riscă să pierde sute de milioane de euro din fonduri europene. Situația este complicată și mai mult de procesele aflate pe rolul instanței. Silvia Uscov, avocata AUR, a cerut suspendarea, dar și anularea decretelor de numire a judecătorilor CCR Dacian Dragoș și Mihai Busuioc. Astăzi s-a judecat cererea în cazul lui Dacian Dragoș, iar mâine este așteptată o decizie privind suspendarea decretelor, chiar în ziua în care CCR ar trebui să se pronunțe asupra pensiilor magistraților. A fost grevă de avertisment astăzi în peste 1500 de primării din țară. 20.000 de angajați și-au întrerupt lucrul timp de 2 ore, nemulțumiți fiind de reforma administrației publice propusă de guvern. În același timp, la Palatul Parlamentului, peste 500 de primari l-au confruntat pe premierul Bolojan, care insistă că pachetul va fi adoptat fără amânări în ciuda criticilor privind impactul asupra bugetelor locale. La adunarea generală a Asociației Comunelor din România, președintele organizației, Emil Drăghici, a spus că edilii au venit cu 81 de puncte de nemulțumire și a acuzat că autonomia locală este zdrobită. De cealaltă parte, Ilie Bolojan le-a transmis primarilor că administrațiile locale trebuie să devină mai eficiente. A vorbit despre reduceri de personal, o colectare mai bună a taxelor și a avertizat că fără reforme, România ar putea ajunge la reorganizare administrativ-teritorială, inclusiv la comasarea unor localități. Acest pachet pentru administrație, pe care ar trebui ca cel mai târziu săptămâna viitoare să-l adoptăm, aduce niște lucruri foarte importante. În primul rând, vă întărește foarte mult capacitatea de a vă exercita mandatul pe care vi l-au încredințat cetățenii în fiecare localitate. Componenta de venituri din taxele locale, din impozitele pe proprietate, este în România cam de 0,55% din PIB, în timp ce în țările Uniunii Europene media este de 1,85%. Deci este cel puțin de 3 ori mai mare. Nu mai puteam să mergem cu aceste impozite. Această majorare, în afară de majorarea care a fost făcută, a fost dublată și de eliminarea unor excepții. Și așa cum știți, aveam o grămadă de excepții pe care le aveam în legislație, dar e adevărat că eliminând anumite excepții și crescând taxele, pentru anumite categorii creșterile au fost mai mari decât cele estimate. Și asta știți dumneavoastră la nivel local. Aceste venituri care le încasați suplimentar sunt veniturile administrației publice locale și aceste venituri vor rămâne la dumneavoastră. Prezent și el la această întâlnire, președintele PSD Sorin Grindeanu a spus că în ultima perioadă s-a încercat diabolizarea primarilor și că reforma nu înseamnă concedieri făcute doar ca să dea bine pe hârtie. A dat totodată asigurări că fondurile destinate comunelor nu vor fi tăiate. Acest pachet a fost negociat și închis de vreo 2-3 luni de zile. Ăsta este adevărul. Și va merge înainte, dar în condiții corecte. În primul rând, măsurile vor viza și administrația, ce ați cerut dumneavoastră, și guvernul a fost de acord, vor viza și administrația publică centrală. În prima perioadă s-a încercat cu bună știință și aproape prin toate mijloacele diabolizarea primarului din România.
Rămânem la Ilie Bolojan și vorbim scurt despre reacția premierului la acuzațiile venite din interiorul PNL. Mai exact cele făcute de Hubert Tuma, care spune că Bolojan ar încerca userizarea partidului și că l-ar fi trădat pe Crin Antonescu la alegerile prezidențiale. Întrebat direct despre aceste acuzații, Bolojan a respins orice idee de jocuri de culise. Spune că românii au decis prin vot cine a intrat în turul 2 și cine a câștigat și că, la momentul respectiv, avea un mandat interimar. Premierul a explicat și că tensiunile din ultima perioadă au legătură cu reorganizarea partidului și cu schimbarea unor lideri care nu au livrat rezultate. Cred că Partidul Național Liberal, dacă dorește să recâștige încrederea, să-și întărească cota de încredere, să rămână un partid relevant, trebuie să se bazeze pe profesioniști, trebuie să susțină oameni performanți, nu trebuie nici să se userizeze, dar nici să se pesedizeze, trebuie să rămână acel partid care își conservă identitatea, un partid care contribuie la modernizarea României, dar care păstrează tradițiile și susține oamenii care lucrează în țara asta. Conflictul a pornit după ce Tuma a acuzat că înainte de alegerile din 2024, Bolojan ar fi vrut ca PNL să susțină alți candidați, precum Mircea Joană sau Elena Lasconi, și că ar fi refuzat să candideze el însuși. De partea cealaltă, mai mulți lideri liberali i-au luat apărarea premierului. Florin Birta, primarul Oradei, spune că astfel de atacuri apar când sunt luate decizii incomode, iar Vasile Blaga și Daniel Fenechiu au catalogat acuzațiile drept gratuite și au respins ideea unei userizări a PNL. Proiectul pilot al Ministerului Culturii privind raportarea zilnică a timpului de muncă al actorilor va fi retras de ministrul Andraș Demeter. Ministrul a luat această decizie după ce a participat la protestul organizat de actorii Teatrului Național Ion Luca Caragiale din București. Actorii au ieșit pe treptele teatrului pentru a-și exprima nemulțumirea față de programul pilot, pe care îl consideră prea birocratic și nepotrivit pentru munca artistică. Proiectul a stârnit multe nemulțumiri. Uniter a transmis o scrisoare deschisă în care spune că proiectul Ministerului Culturii pune în pericol munca artistică și viitorul teatrului. Și actrița Ofelia Popi a spus la Euronews că munca unui actor nu poate fi comparată cu cea de birou. Lucrezi intens pentru o premieră, nu poți începe lucrul la cealaltă premieră a doua zi, ca tu să-ți faci cele 8 ore de muncă. Tu ai nevoie de un timp în care să te pregătești pentru următorul proiect. Apoi mai intervine partea banilor. Bugetele s-au tăiat drastic. Din mici au devenit tot mai mici și mai mici, acum sunt minuscule. Problema asta trebuie rezolvată de managerul teatrului. Adică ar trebui să țină de fișa postului managerului. Managerul trebuie să gândească proiecte pentru toți actorii, să gândească poate activități care să suplinească lipsa de distribuire a unor actori. Creația artistică nu se cuantifică, iar contarea orelor de muncă nu este o inițiativă a Ministerului Culturii, ci o obligație impusă de Curtea de Conturi începând cu 2023, a declarat la Euronews ministrul Andraș Demeter. Însăși Breasla, însăși colectivitățile artistice solicită acest lucru pentru a nu se arăta cu degetul unul la altul că eu lucrez mai mult ca tine, dar iau un salariu mai mic ca tine. În plan extern, ordinea mondială construită după al doilea război mondial se prăbușește sub ochii noștri. Asta este concluzia dură a raportului Conferinței de Securitate de la München, care indică direct vinovatul, administrația președintelui american Donald Trump. Documentul vorbește fără menajamente de o politică de demolare promovată de Washington, care pune sub semnul întrebării regulile și valorile pe care chiar Statele Unite le-au impus și le-au apărat timp de peste 80 de ani. Potrivit raportului, ordinea internațională postbelică condusă de Statele Unite a intrat deja într-un proces de distrugere. În acest context, Europa a ajuns la concluzia dureroasă că trebuie să fie mai fermă și mai independentă din punct de vedere militar față de Statele Unite. Ruptura s-a simțit puternic după discursul șoc ținut anul trecut la München de vicepreședintele american J.D. Vance, când acesta a acuzat Europa de cenzură. De atunci, conflictele s-au adâncit, iar un sondaj inclus în raport arată că tot mai mulți europeni sunt dispuși să acționeze fără sprijinul Statelor Unite și privesc cu îngrijorare alunecarea Americii spre un autoritarism competitiv.
Raportul critică și poziția administrației Trump față de Rusia, vorbind despre o afinitate tulburătoare față de președintele rus Vladimir Putin și despre lipsa criticilor dure la adresa Moscovei în ciuda agresiunii din Ucraina. Chiar dacă secretarul de stat Marco Rubio și o delegație a Congresului vor fi prezenți la München săptămâna aceasta, raportul avertizează că relațiile dintre Europa și Statele Unite se află într-o criză profundă de încredere. Mai multe despre miza conferinței de securitate de la München ne spune Magda Grădinaru, aflată chiar la Parlamentul European, reunit în plenara de la Strasburg. Tema majoră la Strasburg zilele acestea, unde este plenara Parlamentului European, este aceea autonomiei strategice pe care Uniunea Europeană trebuie să o dezvolte față de Statele Unite ale Americii, acum în această a doua administrație Trump. Este tema pe care o auzi cel mai des pe holuri, în cafenele, în discuțiile informale, dincolo de agenda oficială a plenarei, pe care sunt, de pildă, menționate cyberbullying-ul, rețelele sociale și, desigur, tot felul de măsuri pentru a întări, practic, economiile statelor membre, în același timp cu întărirea armatelor și a securității europene. Însă, preocuparea majoră a eurodeputaților europeni este aceea a poziționării și a relației cu Statele Unite ale Americii și am văzut deja ieri acea declarație premergătoare Consiliului Conferinței de Securitate de la München, în care Uniunea Europeană admite, de data asta direct, că este într-un fel de război cultural, ideologic, cu administrația Trump a Statelor Unite ale Americii, care apasă foarte mult această pedală a criticii democrațiilor vechiului continent. De fapt și de drept, un principiu este și aici valabil și anume follow the money, pentru că nemulțumirea principală care vine dinspre administrația Trump și dinspre MAGA ține foarte mult de reglementarea rețelelor sociale și a spațiului digital care există în Uniunea Europeană. Așadar e vorba și despre algoritmi, despre bani, despre putere, despre influențarea cognitivă, în așa fel încât, iată, banii și puterea se ducă în cele din urmă și la o mișcare ideologică mai amplă, tradiționalistă, conservatoare, mai radicală la dreapta sceptrului politic. Și câteva știri pe scurt. Este alertă timp de 30 de zile la Curtea de Argeș după ce în apa din oraș a fost descoperită o bacterie periculoasă. Oamenii au fost avertizați prin RoAlert să nu folosească apa deloc. Autoritățile asigură apă din cisterne pentru spital și apă îmbuteliată pentru școli și persoanele vulnerabile. Operatorul spune că apa a devenit tulbure în ultimele zile după ce o viitură a fost lăsată să treacă în mod controlat prin barajul Vidraru. ROBOR la 3 luni continuă să scade și a ajuns la 5,84%, cel mai mic nivel din ultimul an și 3 luni potrivit datelor BNR. Scăderea confirmă trendul început în a doua jumătate a lui 2025 și arată că băncile au mai mulți bani disponibili decât cererea de credit din economie. ROBOR este folosit la calculul dobânzilor variabile pentru creditele în lei luate înainte de mai 2019 și pentru împrumuturile companiilor. Așa arată ziua pe scurt. Seară liniștită să aveți! Ai ascultat Ziua pe scurt. Știrile esențiale pentru cei în mișcare, prezentate de Actor, lider regional în construcții de infrastructură.